Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și, ca de obicei, mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi vei face o lectură atemporală, așa cum am obișnuit, o lectură fără limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Pești. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Dacă nu veți rezona cu această lectură, nu face nimic. Puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Lămurite toate aceste lucruri, haideți să vedem, dragii mei din Pești, cam care este situația actuală în momentul în care urmăriți această lectură. Haideți să vedem. Și avem păsările, păsările și cheia. Foarte, foarte interesant. Dragii mei, se pare că ori ceva preocupări pentru descifrarea unei situații sau pentru găsirea unei situații, deslușirea unei situații. Faptul că avem cheia îmi spune că nu știu dacă există o problemă aș zice că o comunicare importantă pentru voi în deslușirea unei situații. Dacă aș vorbi, dacă m-aș referi strict pe partea asta a muncii, aș spune că cumva se deschid niște porți. Găsiți acele informații care să vă deschidă niște porți. Nu știu, ceva, aș spune, apare posibilitatea asta tocmai datorită comunicării, poate să vă fi găsit ceva de lucru. Sau, dacă vorbim, nu știu, de bănuți, aș spune că totuși trebuie să aveți un pic de grijă pe partea asta a banilor, pentru că este situația actuală. De ce? Pentru că e posibil anumite asocieri să nu iasă chiar cum trebuie, poate din cauza invidiei, a bărfelor. Iar dacă vorbim noi de dragoste, aș spune că ori ați avut o întâlnire cu cineva, mai ales cei singuri, ați avut o întâlnire și cumva parcă v-a sclipit așa ceva în inimă, în suflete. Și poate că ați zis în mintea voastră, domne, asta e perechea mea. Probabil. Da? Dar ceva a trezit în voi. A fost așa ca în desene animate, știi, când se aprinde așa un beculeț, doar că la voi s-a aprins în inimă pe partea asta amoroasă. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce ne spune tarotul despre viața voastră profesională pentru dragii mei din Pești în momentul de când urmăresc această lectură? Haideți să vedem. Avem carul. Hai că le lăsăm pe toate. Chiar dacă sunt ele foarte multe,
Sunt cu două mai multe. Bun. Dragii mei, pe partea asta a vieții profesionale, eu aș spune că ați făcut o schimbare de loc. Ori ați făcut o schimbare de loc, ori ați făcut schimbare de loc de muncă sau schimbare de locație de muncă. V-ați dat seama cu magicianul că poți să avansezi, că ai tot ceea ce îți trebuie ca să poți să avansezi și să poți să te manifesti din punct de vedere profesional. Faptul că avem totuși, pentru că astea 3 cărți deja prezintă viitorul apropiat, avem un paș de spade, un as de spade și un cavaler de cupe, îmi spune că vei vedea cu foarte multă claritate anumite situații profesionale, vei ști cumva să le analizezi foarte bine în așa fel încât cumva să evoluezi. Chiar dacă asta nu va avea, această evoluție de fapt nu va fi una foarte rapidă, dar va fi una lentă și sigură. E posibil unii dintre voi în sfârșit după ceva vreme să primiți acea avansare la care voi sperați. Sau alții care sunteți în căutarea unui job, e posibil să fiți atenți în mod special decât la acele oferte care prezintă garanții, care prezintă cum să zic eu, prezintă anumite avantaje. De ce? Pentru că cu acest as de spade eu aș spune că sunt mari șanse ca unii dintre voi să facă o activitate nouă, cu totul nouă, pe care să nu o fi făcut-o până acum. Sau să nu o fi făcut-o de foarte multă vreme. Veți vedea lucrurile foarte rațional, foarte logic. Nu mi-apare niciun fel de implicare emoțională aici, chiar dacă sunteți voi zodie de apă. Adică veți fi cu picioarele bine înfipte în pământ. Iar pașul de spade, mult îmi spune că chiar dacă e posibil să apară ușoare conflicte, nu știu, chiar dacă sunteți angajați în acest moment, chiar dacă sunteți în căutarea unui loc de muncă, chiar dacă poate vreți să vă deschideți propria afacere, indiferent de ce situație vorbim, e posibil să fie nevoie de niște documente, acte în plus. Nu are nimeni nimic cu voi. Probabil că așa este procedura. Și o procedură cu care voi nu prea sunteți obișnuiți, dar cu ajutorul comunicării și a transparenței, trebuie să vă spun că lucrurile se pun în mișcare cu acest cavaler de cupe. Lucrurile se pun în mișcare, proiectele evoluează, că nu există rapiditate, nu există, este adevărat, dar asta nu înseamnă că ele nu se mișcă. Da, decât să stăm pe loc, să bați pasul pe loc, mai bine să evoluezi puțin câte puțin și în felul ăsta devii și mai stabil. Haideți să vedem pe partea banilor. Pe partea banilor ați avut un blocaj, dragilor, o perioadă în care e posibil unii dintre voi să simțiți că parcă nu ieșiți dintr-o anumită situație relaționată cu banii destul de negativă. Să vă fi blocat așa. Și asta a dus cu sine ca în prezent, cu arcanul major, transformarea sau turnul, să faci economii. Asta te-a transformat, ca să zic așa. Această situație te-a transformat. Situația dintr-un trecut apropiat s-a transformat și în acest moment ești foarte econom, încerci să pui bani deoparte, cumva ceva din viața ta s-a schimbat în ceea ce privește partea materială. Da? Pentru că ți-ai dat seama că lucruri neprevăzute pot apărea oricând în viață și nu numai a voastră, în viața tuturor, și cumva trebuie să fii pregătit. Și eu aș spune că e o chestiune de timp. Acum haideți să vedem ce vine în următoarea perioadă pe plan material, financiar.
Avem un 4, dragilor, păi uite că dă roade și chiar bune. Pe plan financiar, dragilor, cu acest 4 de bâte, trebuie să vă spun că veți crește economic și chiar posibil unii dintre voi să și celebrați lucrul ăsta. De ce? Pentru că apare o mulțumire, apare o celebrare, apare o bucurie relaționată cu banii. Cumva toate aceste economii, faptul că ceea ce s-a întâmplat poate cu puțin timp în urmă, într-un trecut apropiat, nu a făcut altceva decât pe voi să vă transforme și apare o îmbunătățire a situației materiale, adică o creștere economică. Și asta poate să vină în urma propriei voastre munci, nu știu, că vi se dă vreun bonus, că se mai pune ceva la salariu sau nu știu, orice, dar este în urma muncii voastre. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, dragilor, pentru cei care sunteți într-o pereche. Da, avem cheia acolo, vedeți? Cheia care deschide ea toate ușile. Pe planul amoros, pentru cei care sunteți într-o pereche, se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat, cu acești 7 de bâte, spune că ați avut de furcă cu niște persoane tare invidioase și care aș spune că au posibil pentru unii dintre voi să fi reușit să vă destabilizeze un pic relația, doar că ori este cineva de la distanță care face toate jocurile astea urâte, ori cum să zic eu, pentru că în prezent avem judecata. Aici îmi pare o reînnoire. Judecata care îmi vorbește tare mult de înțelegere. Eu aș spune că pentru cei care sunteți într-o pereche, toate aceste lucruri v-au cam destabilizat, așa cum bine v-am spus, că a fost din partea unei persoane sau mai multe invidioase, poate pe relația voastră, poate pe voi, din N motive. Ați fost mereu provocați, ați fost mereu parcă în situația de a sta mereu în apărare, da? Lucru care la un moment dat te obosește. Și avem judecata care de fapt vine cu următorul mesaj, scurt și la obiect. Poate exista armonie? Da. Poate exista înțelegere? Sigur că da. Dar dacă tu ești nefericit, nefericită în relația ta, atunci această carte îți dă de ales și spune, știi, dacă tu consideri că de fapt nu numai, cum să spun eu, implicarea unei alte persoane în viața ta ți aduce nefericirea, ci există și mai multe lucruri, atunci pentru tine va fi o evaluare de sine, o autoevaluare, cam ce-ți dorești tu de fapt de la o relație. Dacă ești, poate te gândești să faci o schimbare de direcție sau pur și simplu încerci să salvezi ce se mai poate salva sau să accepti pur și simplu situația în care te afli. Am totuși un doi de bâte care îmi vorbește despre acel aspect în care cumva răspunsul știi. Răspunsul ăla știi exact cam ce ar trebui făcut în așa fel încât relația ta să meargă pe drumul care trebuie. Și eu aici totuși văd o planificare de pereche, o planificare în parteneriat. Așa că ceea ce mă duce cu gândul că e posibil un apel telefonic să vă strice un pic apele sau vi l-a stricat deja, dar se pare că dacă există înțelegere, dacă există armonie și există în primul și în primul rând planificare comună, lucrurile se pot rezolva
de la sine. Mergem mai departe. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. O, dragii de voi. Cei care sunteți singurei, avem un 10 de bâte. Trebuie să stăm de vorbă, dragilor. Ia să vedem ce avem aici. Dragii mei, cei care sunteți singurei. Of. Dragii mei din pești, voi aveți o calitate extraordinară, aveți. Absorbiți tot răul ăsta de pe lume, doar că există situații când nu reușiți, sunteți ca un filtru care la un moment dat se umple. Și în momentul în care se umple, nu știți cum să vă curățați de el și îl tot lăsați să se umple și se umple. Și la un moment dat, ca orice filtru, se blochează, se distruge, se autodistruge, nu? A fost așa un exemplu, mai mult sau mai puțin, să zic eu așa, un exemplu simplu, da, nu are niciun fel de alură serioasă, da, am făcut un exemplu simplu ca să mă înțelegeți ce vreau să spun. De ce? Cei singurei sunteți, ați traversat o perioadă cu aceste 10 de bâte în care poate că v-ați cufundat foarte mult în muncă, v-ați cufundat foarte mult în alte lucruri și e posibil, există posibilitatea asta să fi cunoscut o persoană care să vă fi creat niște iluzii, să vă fi creat o persoană de care să fi fost atrași și care să vă fi deschis așa, cum să zic eu, să vă fi făcut vise vis-a-vis de această persoană. Numai că ambele cărți îmi spun despre un lucru important, că sunt două variante. Ori efortul tău poate da roade sau poate nu. Poate să nu dea roade. De ce? Pentru că avem mândria sau diavolul aici, care îmi vorbește despre atracția față de cineva, dar, pentru că ăsta e adevărul, asta spune această carte, fără implicare emoțională, să fie decât o simplă atracție fizică și nimic mai mult. Avem un cavaler de spade pentru următoarea perioadă. Acest cavaler de spade pe partea asta dragostei, pentru cei care sunteți singurei, îmi spune în felul următor: dom'le, vrei să treci la acțiune? Foarte bine. Du-te, pentru că iubirea vine ea către tine, dar trebuie să o mai și cauți. Dar, ce să vezi, avem un 5 de spade care ce ne spune? Se contrazice cu această carte. Exact ca și cum ar spune, du-te, ia inițiativă, fă ceva, iar asta spune, știi, nu e un moment bun. Dar de ce nu este un moment bun, dragilor? De ce? Pentru că aș spune că nu știu din ce cauză apare implicarea unei persoane, posibil geloase, răzbunătoare, care va crea așa o stare foarte dramatică și care te va împiedica să treci la acțiune vis-a-vis de persoana de care tu ești interesat. Asta zic că e o situație destul de un pic complicată. Haideți să, nu pot să vă las chiar așa. Haideți să vedem ce se întâmplă cu, nu știu dacă zodiile de aer vă spun ceva, Gemeni, Balanță, Vărsător sau zodia Capricorn. Clarificăm-mi, diavolul, te rog, ca să vedem cum stăm. Am încă o carte, te rog. Da, nu, clar, cred că este cineva dintr-o zodie de aer. Gemeni, Balanță sau Vărsător. Dragii mei, haideți să vă spun.
Cum stă treaba? Voi deci sunteți atrași de cineva, atrași din punct de vedere fizic. Pentru cei care se regăsesc, desigur, în acest mesaj. Problema este alta. Această persoană, aparent, ție îți creează, îți dă o stare așa în care îți faci vise, îți faci iluzii, planuri, da? Haideți să vă spun care este treaba cu persoana asta. Persoana asta ori este implicată, are zodii de aer în cartea sa natală, foarte multe, da, cum am mai spus, Gemeni, Balanță sau Vărsător, dar este o persoană care este încă în perioada de, cum să spun, de refacere. Poate că a avut o anumită experiență destul de dură pe plan emoțional, amoros și în acest moment cel puțin este într-o fază de refacere. Și nu se va deschide așa de ușor pe cât credeți voi. Nu își va expune sentimentele așa pe tavă, poate cum o faceți voi. Aparent este un personaj rece, un personaj care are foarte mare grijă atunci când vorbește, pentru că a devenit precum o regină de spade. Cam asta este caracteristica reginei de spade. Da? Cineva independent, cineva care nu își arată sentimentele fățiși. De ce? Pentru că e posibil să fie avut experiențe destul de nefaste de-a lungul vieții sale, pe plan amoros, iar asta a făcut-o să ridice un zid peste care cu greu se poate trece. Faptul că avem acest cavaler de spade care, așa cum bine v-am spus, te îndeamnă oarecum, știi, treci la acțiune, uite, iubirea vine către tine, trebuie să o întâmpini, trebuie să ieși în cale, trebuie să iei anumite măsuri. Cu toate astea avem un 5 de spade, care spune exact opusul. Deci cineva se va interpune. Cineva se va interpune în a lua acțiune. Nu știu dacă este, cum să spun, aceeași persoană care poate prin atitudinea ei, prin acțiunea ei, cumva să te oprească, pentru că se pare că tu chiar vrei să mergi înainte. Acum puteți inversa. Puteți să și inversați, desigur. Da? Și voi să fiți opusul. Da? Singurul lucru este ăsta, că 5-ul ăsta de spade, cineva care este mânat de răzbunare, cineva care este mânat de gelozie, așa că s-au întors două și vreau să le las pe amândouă. Deci cineva care este mânat de răzbunare, cineva care este mânat de gelozie. Cert este, trebuie să vă spun un lucru, indiferent cine este această persoană care se va opune, nu va câștiga nimeni, inclusiv această persoană, absolut nimeni. 5-ul de spade este cartea renumită, este cartea în care fiecare creează câte o tensiune, câte un conflict, dar de fapt nimeni nu va câștiga. Da? Nu știu, poate gândește că răzbunarea sau nu merită prețul. Deci nu merită prețul, poate să fie din gelozie, din invidie, din ce vreți voi. Dar nu se merită. E o persoană destul de, are așa un caracter melodramatic așa și care posibil să fi făcut multe greșeli în viață. Bun. Primul mesaj pentru voi, dragilor, din partea grădinii mistice, avem răbdare. Așteaptă până când fructul este gata de cules. Și al doilea mesaj, iertare. Chiar și florile zdrobite, chiar și atunci când florile sunt zdrobite, ele emană acel parfum. Încă le putem mirosi. Asta este, cum să spun eu, în mare parte ne vorbește de a avea totuși răbdarea este o virtute și trebuie să țineți cont de ea și să aveți răbdare până când lucrurile se văd foarte clar. Da? Să nu vă grăbiți. Iar faptul că avem acest mesaj al iertării, probabil că pentru unii dintre voi există acest aspect important în poate a vă ierta pe voi, în primul rând, sau poate a ierta pe altcineva. Da? Adică nu prea ai ce să spui foarte tare.
Iertarea este iertare. Ori pe noi, ori pe alții. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc pentru comentarii, pentru like-uri. Bun venit tuturor celor care sunteți noi în această colectivitate frumoasă a florilor de lotus. Invit și pe cei care sunteți poate pentru prima oară pe acest canal, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Cum de asemenea nu uitați de like-uri, de distribuiri și desigur cât un comentariu. Eu oricum îmi fac timp să răspund la toată lumea. Așa că, dragii mei, până data viitoare când ne vom reîntâlni, fie să aveți acea limpezime în suflete și în gânduri și acea energie pozitivă de care fiecare aveți nevoie. Până data viitoare, dragilor, numai bine vă doresc și să fiți iubiți, dragilor.